Este și pentru că este joi. Bună dimineața, Raluca! Bună dimineața și bine v-am găsit în acest morning show provincial de nădejde. Dar câtă energie! De nădejde! Și La de ce oră nădejde. te-ai trezit? La 7 fără 10. De aia atâta forță. Nu, ce prostii tango vorbesc. a fost? La 8 fără 10, iartă-mă. Tango a fost? Da, da, da. A fost și tango. Da, bine. Bun, Fără ok. tango nu se poate. Nu, am aflat că așa se trezește dimineața, săracul Tom. A pus Tango. Emilia un video ieri cu Am o pereche înțeles. care face tango și i-am zis că eu așa îmi fac în fiecare dimineață cu Tom. Deci, Să ne bem cafeaua. Da. Nu, eu credeam că el doarme la ora asta, nu că îl trezești. Tangoul un e in the tango. cloud. In the cloud e tango. Bun, ce mai e in the cloud? Ca de exemplu, am zis că o să vorbim un pic despre parcuri, da. care Parcuri. sunt în cloud. Da, Parcuri, sunt în cloud și vor rămâne în cloud, dar e frumos că le putem vedea de acolo. Ne uităm Da. așa în sus și zicem, of, Doamne, ce frumoasă e viața. Wow. Vezi numai energie pozitivă. E numai... primăvară, mă rog, nu se vede afară. se Uite, am vede făcut afară. și rimă. E Văzut. vreme bacoveană, e bine. Suntem pe Este o val. primăvară bacoviană. Da, primăvară Și bacoveană. să vă așteptați că tot așa va fi. Nu e adevărat. Cum ne să duci, nu? Ieri am dat știre. Ne duci pe Noi toate altceva am stările citit. astea, ne urci Păi, pe în culmi. weekend va fi ok și apoi iară ploi. Dar weekendul ne interesează. Atât? Nu, în timpul săptămânii. In weekend we trust. Nu, în weekend Ok. we trust, totuși atunci ai un pic de timp să faci una alta, ce mai... Na. În timpul săptămânii ce faci? Muți hârtii din stânga în dreapta. Da, dar trebuie în să le muți cu spor. Dar cu sport, de aia există folii. Ai foliile alea, știi, dosarele cu șină sau fără șină. No, că poate trebuie să donezi șina la CFR, dar nu. Mă ia cu transpirație când vorbește așa. Despre Eu CFR? plecasem la drum motivat. Știi că va fi bine, cum a zis Raluca, și după aia... Pe lângă o vedea șină o să avem un parc. Cândva, Da, pe undeva, deja gata. Orice undeva. ar zice oricine astăzi nu mă mai poate supăra. No, gata, gata. Bun, să începem. Parcul Eminescu, ce știm? Că va fi. Este. Este acolo, Acolo, deocamdată. am Nu făcut- știm pentru cât timp. Bun. Deocamdată sunt acolo și copăcei. Dar rămân Unii unii copăcei. Am înțeles. Bun. Selecție naturală. Bun. Scapă cine poate. Da. Alaltăieri a fost ceva conferință de presă a primarului. Da, V-a da. chemat. Ne-a chemat să ne vadă, să ne spună, să ne promită că n-a uitat. Oricum, am văzut că nu s-a autosesizat la chestia aia să scrie topicul în mail. Că nu prea văd, nu prea Da, scrie. gândește-te și tu așa, dacă e o strategie aici, totul e marketing. Totul e an electoral. Dacă pui subiectul, cine mai vine, știi? Dar vin toți din presă, adică așa e normal că se vină, totuși primarul spune ceva. Primarul le spuse, da. Suspansul e totul. Suspans. Și Suspans. te-ai dus cu suspans în Suspans. clădirea primăriei? Da, și m-a întâmpinat o schiță. O schiță. Opa. O schiță. Desen, chestii, grafice, Mi-a amintit de orele de geometrie de la școală. Când calculai, știi, când te punea la triunghi isoscel și triunghi din ălălalt, cum mai erau? Echilateral și... hai, că mai știu. Ce- Care mai erau? Echilateral. Echilateral, isoscel și mai era ceva, dar nu mai știu. Mai echidistant. Echidistant, triunghi. Deci te-ai băgat într-un triunghi echidistant. Da, Da, și se exact. calcula unghiul. Unde nu știi ce cu se A întâmplă. plus B egal, nu Ce? știu ce, la Da. pătrat și Da. așa. Și m-am speriat că iarăs la ora de matematică, știi? Mi-a Și dat de un fapt pic de ai aflat, palpitații. Am aflat că domnul primar n-a uitat de parcul din Vlaicu. Știți, acel parc, cri. Bun, Doamnă, n-ai un efect din ăla de de Nu am, n-am înapoi în din timp. asta. Din asta am. E bun. Ta-ta-ta-ta, picture it, Arad, 2021. S-a anunțat. 21. 2021. se Suntem în anunță. 24. Suntem în, da, e foarte vivace azi. Este. Bine, cam Îmi întotdeauna place e. că poți să urmărești firul narrativ. Încerc. Fac tot posibilul. Deci 21. 2021 se anunță că se identifică un teren prin Vlaicu unde ar fi ok să se facă un parc. Doar că pe atunci trebuiau făcute măsurători și tot felul de proceduri ca să intre în posesia primăriei, că era un teren așa în aer, uitat. Și cum ne scrie un ascultător, și identificat triunghiul dreptunghic.
Ăla era. Asta Mulțumim, exact. stimate ascultător. Bravo. Da, și terenul respectiv a tot fost măsurat. 3,5 hectare, îți trebuie să măsori, știi? Și să tot măsori și să mai măsori un pic. Și iată că s-a terminat și cu măsuratul și cu transferatul. Vai, toate sunt rime azi. Și acum aflăm că s-a scos frumos de la naftalină să fie prezentat iarăși. Mie mi-a plăcut foarte mult comunicatul pe care l-a trimis primăria după conferința de presă. Titlul era Din vis, realitate. Un ei. Da. Ca Cum să adică înțelegem unde? cam... Pe hârtie, tu îți dai seama câtă hârtie s-a folosit, deci automat ne gândim la copaci. De-aia ne trebuie copaci tăiați, ca să ai... Da, ca să ai înțeleg. hârtie. Așa. Presupun că a fost color. Color. Da, hârtia nu stai, că nu era pe hârtie, era pe ăsta, pe plasmă, frumos. Sau LED, nu știu. Nu știu. LED, Are plasmă. televizor din ăla mare. Da. Cu păi touch vezi. sau fără touch? Deci fără touch. Trebuie cumpărat vremuri unul cu grele. touch. Trebuie cum. Uite, din câtă economie facem, pentru că la ora 11, cred că la 23 se sting becurile. No. Se sting? Pe primărie, da. Și să mai ziceți M-am ceva. speriat, am fost cu tramvaiul. Și m-am speriat că a Cu venit ce ai fost tramvaiul mai? cu tramvaiul. Așa. Am fost Trebuie cu să vorbești tramvaiul. corect. Suntem totuși la... Da, valori. Suntem în direct, nu? Adică da, nu adică ne permitem ne să și vorbim. filmează, Da, nu pot. Deci în timp ce rura tramvaiul, tu te Eu gândeai am la... văzut Sigur că că ați venit tramvaiul pregătiți. rurează. Așa. Și când a rurat tramvaiul a trebuit Te-ai să gândit fug la după clivaj. tramvai. Nu m-am gândit la clivaj. M-am gândit să ajung la tramvai și n-am apucat să iau bilet. Oh. Pentru că, Dar na, pentru era. ce? Ai și aplicația. am urcat, stai un pic, am urcat în tramvai și în timp ce mă gândeam la clivaj, atunci mi-am dat seama că, trebuie să iau bilet. Și l-ai scos Și am din văzut gheozdan. tonomatele. Stai un pic, am văzut tonomatele alea, zic, ce bine că a lăsat chestiile alea, că știi, era simplu, apăsai bumbu, puneai cardul, îți dădea biletul, valabil o oră. Nu mai. Nu mai. Păi ne-am Și eu îți de vină că modernizat. nu asta, da, modernizare. Adică modernizare este că ți iei cardul și dacă n-ai cardul ăla, ce faci? Ai aplicație. Și am stat acolo, o De ce n-ai stație, aplicație? stai un pic, Mai- o stație. El își complică viața singur. Și Întotdeauna deja aproape spuneam se că întâmplă trebuie să luăm bilet, că mie nu-mi place așa. Adică eu vreau cu bilet, nu se poate. Și nu pot să cobor, să urc, iar că pleacă Dacă tramvaiul. nu te duci vinerea, de ce nu mergi vinerea cu tramvaiul? Că Cred atunci că n-ai era o zi treabă. de vineri. Dar nu-ți trebuie bilet Nu, vineri. sâmbătă a fost, scuze. Sâmbătă Trebuia a să te fost. duci vineri și atunci No, n-aveai și nicio sâmbătă, problemă. Și acolo stau și mă uit și zic, dar cum îmi iau bilet? No, asta e, ce să fac, dar trebuie să iau bilet. Și atunci am văzut undeva ca în comunism, lipit o hârtie undeva, dar o hârtie în tot tramvaiul în care îți explica că este aplicație. Dar tu chiar nu știai de aplicație. Nu știam. Nu, eu aveam om de aplicația. radio ești tu, Eu aveam domnule? aplicația veche. Atât de des mă duc cu tramvaiul și atât de mult mă gândesc la mersul cu tramvaiul în oraș, încât aveam o chestie mai veche. Zic, Dar ce probabil bine cu aia. articulați anumite verbe. Vă mulțumesc. Da, trebuie, Eu sunt trebuie, fascinat, adică da. mă trageți aici de Dicția. urechi. O, Da, dicția. e la el acasă. Și la care văd că există o altă aplicație. Da, am o alta. primit Compania de lumina, m-am transport, luminat. nu? Așa Uite, se aici cheamă. ai logo-ul, l-am dau la Cum se cheamă? Nu mă înșală memoria, nu? Compania de unde transport. să știu? Am logo, aici Arad. ai un Păi și tramvai nu-ți cu scrie albastru. nimic de să văd, că Transport nu vă pun acolo. public Arad. Transport public Arad, așa. Frumos. No. Și am apăsat pe bum și atunci mi-am Și dat îți aici arată în date. cât timp îți vine Dar tramvaiul. sigur, nu e o realitate, știm că îți arată ca să estimativ, speri. nu, Ca să adică speri, că vin lucruri Să mai știi bune. că exact. No, și îmi place că aud aici detalii cum să cumperi un bilet. Eu o singură întrebare am, dacă tot vorbim de modernizare, mi se pare că modernizarea, tehnologizarea înseamnă că te ajută. Pe mine m-a încurcat. Așa ai crede, dar în general, în general, la noi în te țară, încurcă. la După început care... era cuvântul, știm. Dar, dar, la noi de obicei ce când să bagi dai o jos? tehnologie se dublează lucrurile, știi? Da, Trebuie dar să faci mai mulți pași, mie mi dor de dubluri. chestia aia că urci sus pe tramvai, dă pe telefonul, ai cardul, l-ai pus, ai primit biletul. Adică ce trebuie lucru mai simplu Acum de ai atât? aplicație, ai cod QR pe aplicație și pui. No. Oricum, Beat that. nu mi se pare că Dacă ai norocul să simplifică. meargă cititorul acela, că Acum Bine. știi acum cum știi e. cum e, da. Viața e greu. Loz în plic și din astea. Na. Oricum a fost o chestie ciudată și chiar m-am panicat câteva minute. Că eu din ăla mai
de fire. Mai anxios, așa? Nu, n-ai bilet, ai urcat, dar chiar a trebuit. Deci nu m-aș fi gândit unul la mână. Primul șoc a fost Nu că ne-ai eu spus ce trebuie să fug tramvai după era. tramvai verde. Imperiul ăla. E ok. Na, că mă duceam din Podgoria Era mai fain să prinzi înspre un Bău Tatra. Roșu. Acolo e fain. Acolo, Senzații eu, tare. de obicei, dacă prind un din ăla, îmi fac test de reflexe. Adică? Cât de repede pot să ies și cât de repede pot să intru, pentru că ușile acelea, Da? Așa? mi-am prins odată mâna. Știi ce faină e? Te-a durut? Nu, când... Ai cu cauciuc și nu Da, te dădeai o cauciuc amortizare, acolo, sigur amortizarea. că da. Nu, tu ești amortizarea. Eu care credeam că sunt ciudat eu, dar iată, cu voi nu mi-e teamă. Da. Deci așa a fost escapada molnariană cu Mi-am tramvaiul. amintit ceva de tramvai, apropo No. de Tatra. Era Altă modernizare. în anul în care a fost Brexit-ul, s-a ținut festivalul Particles Da. și în cadrul festivalului era invitat un artist ăsta de picturi murale din Marea Britanie, Dale Grimshaw, și picta el acolo pe zidul de la Astra. Și am mers să-i facem un interviu. Bietul om era foarte, foarte trist. Era ziua lui de naștere și tocmai de ziua lui de naștere aflase că s-a semnat Brexit-ul. Și așa trist cum era, dintr-o dată tot s-a luminat la față și "Oh, I love your vintage trams!" N-aveți? Îmi Vintage. plac, da, Aradul tramvaile e plin de noastre istorie. vintage. Aradul e plin de istorie, deci hai să E. recunoaștem. Vezi? Există lucruri frumoase. Dar să știi că, asta apropo de astea vechi, chiar ar trebui păstrate. Dacă De normal. vom prinde clipa când... Trebuie recondiționate și trebuie păstrate. Nu iarna, vara, dar trebuie Uite păstrate. la Seghet ce faină e ideea aceea cu cafeneaua. Cafeneaua într-un tramvai, da. Tras pe dreapta. Asta e. Eu credeam că alaltăieri la conferința de presă noi o să avem astăzi o discuție în urma acelei conferințe, pentru că în aceea zi în care primarul a invitat presa la conferință au apărut afișe pe oraș. Cum să nu le vezi? A apărut afișe care eu am identificat majoritatea afișelor îți proiecte încă din era Falcă, deci vorbim de Ice Age, de Tu nu filmă. iubești, Radu. No, Uite și- ce probleme are el. Are niște... Eu n-am nicio problemă, eu vorbesc. Aia e atât. problema. Asta știu că e o problemă că eu vorbesc, dar ce să fac? În general. Stăpânului nostru îi place când eu vorbesc. Na, și au apărut acele poze și m-am uitat și am văzut frumos logo-ul primăriei Arad. Primarul care este cu un zâmbet. Nu poți să, nu poți Extraordinar. Da, să nu, fii în competiție cu zâmbetul. are a lui. Gata. Alo, zâmbetul L-am văzut este, și eu în zâmbetul sfârșit. este, Am văzut frumos, afișul. elegant cât de cât. Și nu am înțeles și nu înțeleg de ce nu apare logo-ul partidului. Adică dacă a început campania electorală, adică din punctul meu de vedere e campanie electorală. Răspunsul îl vei Nu, afla de la dragă. domnia lui. Este primarele. Uite, este chiar un tramvai pictat de un artist muralist în Arad. Curios câți l-au văzut. Anul trecut în vară, Vanda Hutira a pictat tramvaiul vintage. Mulțumim de informație. Vanda e cea care a făcut murala aceea superbă pe malul Mureșului, Probabil. pe calcanul unui bloc. Știți? Cu natura e Da, tipa aia faină. în noi, da. Da. Și a făcut foarte. și un tramvai, asta Uite. nu mi-am amintit. A pictat Frumos. tramvaiul vintage, da. Nu, poftim. Super, trebuie să-l Mulțumim de căutăm. informare. Uite, Provocare. Hai să găsim tramvaiul. Da, am putea vopsi și afișele primarului, adică să mai îmbunătățim, că el a îmbunătățit, că Din before alea cum și făceam after. când eram mici și prindeam o revistă de la părinți și luam pixul și făceam... Da, o mustață, o nu știu ce. Dar întrebarea mea este cine a avut ideea acestei campanii? Before and after. Pentru că asta se foloseau în anii 70-80 în America. Ai uitat că suntem vintage? Suntem vintage cu tramvaiul. Suntem un oraș vintage. Da. Na, ce să mai... Poate va avea efect. Nu știu niciodată. Poate. E aproape de casa mea, îl simt aproape pe domnul primar. Deci mă simt în siguranță. Îmi dă o stare de bine. N-ai cum când privești. Zâmbetul acela... Bun, deci afișele astea sunt electorale sau pur și simplu sunt de promovare? Cred că sunt de promovare. Că toate sunt cu... Uitați cam ce am făcut. Before and after. Cred că e un fel de pre-campanie. Ilegal? Adono. Păi, ai văzut vreo siglă de partid acolo? Da, corect. Primăria arată... Realizările din când în când. Sunt Exact. informative. Da. Am mai asfaltat 50 de străzi. Am făcut... Cum s-a pus acel afiș cu Pugu, știi?
sunt informative. Vezi? Mă, luând în considerare nivelul... Iar domnul Bibar ție logo-ul primăriei, știi? Aia e tot. Domnul Bibar ție logo. Da, deci s-ar putea să fie o idee bună aici, Uite, totuși. așa multă reclamă a făcut compania de transport LOL. Eu personal nici nu am văzut tramvaiul pe linie anul trecut. A meritat tot efortul. Păi, voi nu înțelegeți. O operă de artă se protejează, trebuie ținută la temperatură optimă, să nu că bată prin- lumina. prin ploaie Știți că acum și în să anumite prin ploaie. muzee din lume nu ai voie să folosești nici măcar blițul, că strici compoziția. Ei se îngrijesc de artă. Am Cum înțeles. să o pun afară, plouă, strică, Păi, nu, Deteriorăm... munca. Da, Mai artistei. tăceți, nu mai ziceți tot. Dați din casă. Da. Bun, ne pregătim de ceva pe săptămâna viitoare? Nu prea. Văd că nu prea ai. Tu lucrezi? Am luat o activitate așa foarte intensă de a analiza, să nu zici nimic de cuvântul ales, de a analiza rapoartele de audit pe care în această perioadă de început de an Curtea de Conturi le publică pe rând în urma auditului de conformitate la diverse instituții, În la română, primăria te rog. Arad, la Consiliul Județean. Adică se verifică instituțiile cum au cheltuit banii, legalitatea cheltuielor. Nu numai, și modul în care se ocupă, de exemplu, cu inventarul bunurilor, cum se fac anumite transferuri din Adică dacă bunuri, se cumpără un telefon la 2000 de euro, la cine ajunge telefonul ăla? Sau mașina de serviciu, de câte la ori am cine fost până în ajunge, show. nu. Dacă s-a Uite, studiat piața, probabil, de și exemplu, s-a ales prețul optim. Ieri am publicat raportul de audit de la INEU. Și acolo s-a constatat. Bine, toate rapoartele astea sunt, deci controlul Informative. merge. Nu, am vrut să zic. Sunt informative, bineînțeles. Consultative. Da, consultative, cu recomandările de rigoare, doar că au fost făcute în decursul anului 2023, dar sunt pentru situația din 2022. Deci asta am să zic, un an în urmă. Și la INEU, de exemplu, printre altele, s-a descoperit că la zilele INEU-ului din 2022 au plătit aceleași servicii la 3 firme separate. Aceleași. Pentru transport, sonorizare, lumini. Dar erau mai multe scene, eu nu înțeleg. Erau mai multe scene dacă beai destule beri. Nu, Dar erau poate mai multe depinde scene. de unde au venit. Poate a fost o firmă care a dus, de exemplu, 50 de kilometri, a preluat dar cealaltă. nu neapărat. E posibil că cineva a venit cu luminile, o altă firmă a venit cu Nu, sunetul și nu. o altă Toate- firmă cu A podiumul. fost clară la Nu. Luca Nu. atunci când a zis că Aceleași. pentru servicii. De Dar obicei, mie îmi plac, în general, concluziile acolo din rapoartele acestea, pentru că pentru majoritatea abaterilor ce le constată, se face specificarea au fost rezolvate în timpul controlului. Deci, ceva de genul, Aha, Ovi, de ce ai am făcut înțeles. asta? Scuze, acum Da, corectez, dăm un da, dăm un corector. Uite, e bine. Știi? E ok, e bine. ce simplu, uneori. Mai sunt unele cazuri în care se dau recomandări de remediere și un termen limită. Eu știu, data de 31 mai sau chestii de genul ăsta. 30 februarie. 30 februarie cred că este cel mai realist Și dintre... câteodată 31 cu ușoară întârziere, mă scuzați. Dacă suntem indulgenți. Da. Da, ce Am fain. înțeles. Raluca, îți mulțumim extraordinar de mult că din nou te-ai trezit, ai făcut tango cu Tomiță și ai venit la noi în pași de tango. Eu aștept să pe fac ploaia tango asta. în parcul din Vlaicu. În parcul din Vlaicu așteptăm să facem tango și atunci restul sunt povești și detalii. Nu ne pierdem în detalii în această dimineață. Spor la lucru, așteptăm vești pe săptămâna viitoare. Salută colegii de la Special Arad și Bineînțeles. să ai o zi mai frumoasă decât vremea asta bacoveană de primăvară. Are farmecul ei.